Bună ziua! Bun venit la seminarul AdWords! Numele meu este Iulia și vă voi prezenta un curs despre urmărirea rentabilității campaniilor AdWords folosind urmărirea conversiilor. Iată agenda cursului. Vom începe prin înțelegerea și începerea urmăririi rentabilității investiției AdWords, vom continua cu activarea urmăririi conversiilor, apoi vom discuta despre rapoartele de urmărire a conversiilor și modul de analiză și citire a acestora și vom încheia prin concluzii. Să începem cu ce sunt conversiile și de ce sunt ele importante. În ce mod urmăriți în prezent vânzările și clienții potențiali obținuți din publicitatea AdWords? Când vă conectați la cont, puteți vedea listele de cuvinte cheie. De asemenea, puteți vedea câte clicuri ați primit pentru aceste cuvinte cheie și care este rata de click a acestora. Cu toate acestea, faptul că știți câte clicuri și afișări ați primit în urma anunțurilor AdWords nu înseamnă că puteți ști câte vânzări sau câți clienți potențiali ați obținut în urma acestora. Așadar, nu puteți afla nici care este rentabilitatea investiției dumneavoastră. Ce sunt conversiile și obiectivele? O conversie sau un obiectiv are loc atunci când pe site-ul dumneavoastră un utilizator realizează o acțiune definită pe care dumneavoastră o considerați valoroasă. Ce obiectiv doriți să atingeți cu site-ul dumneavoastră web? Fie achiziționarea unui produs de pe site, fie descărcarea unor programe software, fie înregistrarea unor noi clienți în baza dumneavoastră de date. Printre obiective se numără și abonamentele la buletine informative sau newslettere, selectarea anumitor pagini, formularele de contact, etc. Rentabilitatea investiției se calculează prin împărțirea profitului, înainte de costurile publicitare, la suma cheltuită în programul AdWords. Rentabilitatea investiției egal cu profit per cheltuieli. Atunci când urmăriți și monitorizați rentabilitatea investiției, puteți lua decizii mai informate cu privire la anunțurile online și în cele din urmă veți putea spori gradul de profitabilitate a firmei dumneavoastră. Urmărirea conversiilor conține rapoarte pe care le puteți analiza pentru a examina rentabilitatea investiției în publicitatea AdWords. Veți putea, prin urmare, lua decizii comerciale informate. În acest curs web vom discuta despre rapoarte utile pe care vi le recomandăm să le analizați, precum și despre statistici practice pe care să le consultați în afișarea campaniei. De ce este recomandat să utilizați urmărirea conversiilor în contul dumneavoastră AdWords? Spuneam că pentru a vedea exact cât de eficiente sunt anunțurile dumneavoastră AdWords și cuvintele dumneavoastră cheie, este necesar să măsurați numărul de conversii, de acțiuni valoroase efectuate de un utilizator după ce acesta a făcut click pe un anunț AdWords, deci ați înregistrat un cost, a ajuns pe site-ul dumneavoastră web și a efectuat sau nu acțiunea pe care dumneavoastră o doreați. Prin urmare, între avantajele urmăririi conversiilor, numărăm indicarea rentabilității investiției obținute prin publicitatea AdWords, etichetarea paginilor de conversie, paginilor valoroase de pe site-ul dumneavoastră web, raportarea privind rentabilitatea investiției de bază și, nu în ultimul rând, urmărirea conversiilor este ușor de configurat. Cum funcționează exact urmărirea conversiilor? Pentru a începe utilizarea acestui instrument, trebuie mai întâi să plasați un cod de urmărire a conversiilor AdWords pe site-ul dumneavoastră, de obicei în pagina Vă mulțumim, pagina de checkout, pagina Mulțumim, informațiile dumneavoastră au fost înregistrate, în funcție de acțiunea pe care o considerați valoroasă pe site. După aplicarea corectă a codului, urmărirea conversiilor va plasa de fapt un modul cookie pe computerul sau pe telefonul mobil al unui utilizator, iar atunci când acesta face click pe unul dintre anunțurile dumneavoastră AdWords, utilizatorul ajunge la una dintre paginile dumneavoastră de conversie, modulul cookie se conectează la pagina dumneavoastră web. Atunci când se produce o corespondență, Google înregistrează o conversie reușită pentru dumneavoastră, respectiv o vânzare, o înscriere la newsletter, etc. Rețineți că modulul cookie pe care Google îl adaugă pe computerul sau dispozitivul mobil al unui utilizator atunci când acesta face click pe un anunț, expiră în aproximativ 30 de zile. Această măsură, precum și faptul că Google utilizează servere separate pentru urmărirea conversiilor și pentru rezultatele căutării, protejează confidențialitatea utilizatorului.
Cum puteți activa urmărirea conversiilor? În contul dumneavoastră AdWords veți vedea opțiunea de activare a urmăririi conversiilor în fila de oportunități a contului dumneavoastră. Instrumentul de urmărire a conversiilor îl veți găsi în fila de oportunități, sub campaniile online, în partea stângă, în fereastra cu instrumente. Activarea urmăririi conversiilor începe prin crearea unei acțiuni. Veți fi direcționat la o pagină în care veți completa detalii, cum ar fi numele pe care să-l poarte această acțiune, opțional valoarea acțiunii pentru dumneavoastră, etc. În secțiunea "Această acțiune este utilizată pentru urmărirea", vi se va afișa un meniu derulant, drop-down menu, care cuprinde opțiunea de a clasifica acțiunea ca urmărind fie înscrieri, fie clienți potențiali, vizualizarea unei pagini cheie, achiziții, vânzări sau altele. În acest caz am utilizat exemplul unei vânzări de coșuri de ciocolată și am stabilit valoarea unei vânzări la $25. O acțiune este un obiectiv definit care poate fi monitorizat utilizând urmărirea conversiilor și pe care sperați ca un utilizator să o realizeze pe site-ul dumneavoastră web. De exemplu, o acțiune poate fi reprezentată de înscrierea unui utilizator la un newsletter, o achiziție, o descărcare a unui fișier, etc. Fiecare acțiune poate fi utilizată pentru a genera un fragment de cod de urmărire a conversiilor pe care dumneavoastră să-l puteți plasa pe site-ul dumneavoastră web. Utilizând acțiuni diferite pentru evenimente care vă interesează, puteți ține evidența numărului de utilizatori care finalizează fiecare dintre aceste acțiuni distincte. Apoi, vi se va furniza codul de urmărire pe care să îl copiați în codul sursă al paginii acțiunii de pe site-ul dumneavoastră web, pagina de checkout. De exemplu, puteți adăuga codul în ceea ce noi numim pagină de mulțumiri, care este în esență pagina pe care utilizatorul o vede după ce a finalizat acțiunea dorită. Acest lucru înseamnă că oricine accesează acea pagină sau ajunge la acea pagină în urma unor acțiuni, a finalizat în mod sigur o conversie. După ce ați activat urmărirea conversiilor, veți observa noi coloane, o coloană pentru conversii, o coloană pentru cost per conversie, o coloană pentru rata conversiei și așa mai departe. Haideți să discutăm despre rapoartele din urmărirea conversiilor, despre cum ar trebui citite aceste statistici și cum ar trebui ele interpretate și folosite. Spuneam că, în urma generării codului de urmărire a conversiilor și implementării sale în pagina de checkout, se vor genera noi coloane de statistici în contul dumneavoastră AdWords. Astfel, pe lângă statisticile de bază din cont referitoare la clicuri, afișări, CPC-ul mediu, veți avea statistici referitoare la conversii. Aceste statistici vă vor spune cât de bine a funcționat campania dumneavoastră în termen de vânzări, înscrieri la newslettere sau orice alte acțiuni valoroase pentru dumneavoastră. În plus, vi se vor genera statistici privind rentabilitatea investiției. Valoarea conversiilor per costul conversiilor reprezintă o statistică care vi se va genera numai dacă atunci când ați generat codul de urmărire a conversiilor, ați introdus și o valoare estimativă a unei conversii. Și tocmai această statistică va reprezenta pentru dumneavoastră rentabilitatea investiției. De exemplu, valoare per cost reprezintă valoarea totală a conversiilor supra costul total al tuturor clicurilor pentru anunțurile care au generat conversii. Raportul valoare per cost este ajustat pentru a reflecta numai costul clicurilor pe anunțurile care au condus la conversii și vă sfătuim să analizați statisticile din timp și să luați decizii numai când s-au acumulat date semnificative privind conversiile care să poată indica tendințe. Nu este de dorit să luați decizii pe baza unei cantități mici de date. De obicei, recomandăm un număr minim de 30 de conversii, pe baza cărora să poată fi luate decizii de modificare a campaniei. Dacă analizăm datele despre clicuri, observăm că bomboane de ciocolată și buchet de trandafiri roșii sunt cuvintele cheie cu cel mai mare volum de trafic. De asemenea, ambele au o valoare CTR foarte bună și o sumă CPC scăzută.
Dacă analizăm numărul de conversii sau vânzări generate de aceste cuvinte cheie, este clar că bomboane de ciocolată nu a avut ca rezultat nicio vânzare. În schimb, se poate observa clar că buchet de trandafiri roșii are cel mai mare număr de conversii sau vânzări, urmat de cuvintele cheie buchet de crini de grădină și coșuri de ciocolată. Atunci când activați urmărirea conversiilor, puteți preciza cât valorează pentru dumneavoastră fiecare vânzare de pe site-ul web. Atribuiți valori fiecărui cuvânt cheie, deci. Ținând cont de aceste date, puteți vedea că acele clicuri obținute de cuvântul cheie coșuri de ciocolată au adus cel mai mare profit din vânzări. În acest caz, cuvântul cheie coșuri cu ciocolată oferă cea mai bună rentabilitate a investiției, în timp ce buchet de trandafiri roșii generează cel mai mare volum de vânzări. Puteți utiliza astfel de date de urmărire a conversiilor pentru a mări sumele licitate CPC maxime pentru cuvintele cheie cele mai valoroase și mai profitabile, astfel încât să obțineți mai multe clicuri și mai multe conversii sau vânzări în urma acestora. În plus, în acest fel veți îmbunătăți rentabilitatea investiției dumneavoastră. În plus, dacă utilizați urmărirea conversiilor, puteți să fiți eligibili să utilizați și instrumentul de optimizare a conversiilor. Aceasta este o funcție AdWords gratuită care utilizează datele de urmărire a conversiilor pentru a vă aduce mai multe conversii la un cost mai mic. În medie, datele noastre statistice Google arată că, pentru campaniile care adoptă instrumentul de optimizare a conversiilor, se vor obține cu 21% mai multe conversii, iar costul per achiziție va fi redus cu 14%. Aceasta vă poate ajuta să sporiți profitabilitatea și rentabilitatea investiției și să economisiți timp. Așa cum ați putut vedea din acest curs web, urmărirea conversiilor cu ajutorul instrumentului de urmărire a conversiilor vă permite să măsurați rentabilitatea investiției din programul AdWords. Cunoașterea rentabilității în programul AdWords vă furnizează informații necesare pentru optimizarea anunțurilor, pentru modificarea listelor de cuvinte cheie și direcționarea în funcție de locație în programul AdWords, precum și despre alți factori cu scopul de a îmbunătăți eficiența activităților de marketing. Acest instrument gratuit este disponibil în cadrul filei Oportunități a contului dumneavoastră AdWords.